Am venit de la Suceava să mă alătur manifestației domnilor de la Antena 3. Am venit să-i contactez cu gândul de a le transmite și de a le spune că știu unele informații despre faptul că suntem manipulați energetic de domnul Traian Băsescu și de doamna Elena Udrea și că sunt în legătură cu masoni și cu alte organizații din afara țării prin care ne manipulează pe toți. Și suntem în foarte mare imposibilitate de a-i da jos din cauza asta, pentru că ei se reașează pe poziții în ciuda manifestațiilor populației. Și încă o dată noi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel și nimeni n-are cum să ne doboare, nici lumea nu mai pare mare. Când noi doi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, te-am așteptat să vii o viață întreagă, e un destin care ne leagă. Îmi pare așa de bine că ne potrivim și că ne potrivim. Numai așa se face, nu? Curând va fi o noapte lungă și fără tine va fi greu. Iubitul meu, vino la mine, te aștept să vii de anul nou. Curând va fi o noapte lungă și fără tine va fi greu. Iubitul meu, vino la mine, te aștept să vii de anul nou. Râd și plâng și te strig aiurând, e soare, e ploaie, e cald sau e vânt. Din somn mă trezesc și tresar speriat, dar nu-i nimic, doar am visat. Râd și plâng și te strig aiurând, e soare, e ploaie, e cald sau e vânt. Din somn mă trezesc și tresar speriat, dar nu-i nimic, doar am visat. În local cântatul interzis, vă rog.